Bună seara, sunt Ale și astăzi vom pregăti o rețetă foarte simplă, iarăși. Pizza cu bacon, mozzarella, ardei gras verde, sosul de roșii pregătit în casă și aluatul la fel. Vom începe mai întâi să radem mozzarella. Raderea mozzarellei o să o facem pe grilajul acesta mare. Uitați aici mozzarella rasă deja. O punem într-o parte. Și vom tăia baconul. Putem să-l tăiem în felioare foarte subțiri. De grosimea aceasta. Și acum vom trece la operațiunea de curățare a ardeiului gras verde. Vom tăia capacul. Și uitați, vom folosi și partea superioară a capacului. Tot așa tăiat cuburi acesta. Și acum vom tăia pe lung acest ardei gras verde. Îl vom curăța de aceste semințe și de vinișoarele lui. Uitați.
Și pe acestea le vom uita. Am uitat să mai scot această vinișoară din ardei. Iar bucățile, iar partea aceasta o să tem fâșii foarte, foarte, foarte subțiri. Și deja avem cele 3 ingrediente, una mozzarella rasă, feliile de bacon și ardei și fâșile de ardei gras verde. Uitați cum arată o fâșie și care trebuie să fie grosimea acestea. Acum vom trece la întinderea aluatului de pizza. Dacă observați, aluatul de pizza, în el are cimbru și oregano. Pentru aluatul de pizza veți pune 250 de grame de făină tip 3 de 0, 60 de grame de unt nesărat, o linguriță de sare, jumătate de linguriță de zahăr, 100 ml de lapte și jumătate de linguriță de oțet. Și începeți să frământați aluatul foarte, foarte bine până capătă o consistență foarte, foarte elastică. Are o consistență și devine foarte elastic la mânuire. În acest moment îi dăm forma de rotundă a pizzei. Și cu acest sucitor începem să întindem.
am terminat și cu întinderea pizzei, am făcut și marginile, ca sosul de roșii să nu dea pe afară și să rămână și mozzarella și grăsimea mozzarellei în interior, la fel ca și grăsimea baconului, care să ajute ardeiul gras să se coacă și el și să fie și el la fel de gustos. Bun. Acum, aceasta este o tavă de pizza și vom pune blatul pe aceasta. Aici încercăm, nu e vorba de încercat, aici mai întindem aluatul încă puțin, ca să-i dăm o formă rotundă. În acest moment, după ce ați întins aluatul, veți încinge cuptorul la 180 de grade pentru 10 minute. Pizza, după aceea o să o lăsați un sfert de oră, tot la 180 de grade, cu ventilația pornită și după aceea, acum a început alarma să vă sună de la cuptor, o și scoateți și puteți să o serviți imediat. Aici avem sosul de roșii, făcut din roșii cuburi, care au fost foarte bine mixate. Am mai adăugat busuioc uscat, 2 linguri de ulei de măsline, sare și piper. Și acum vom pune 2 linguri de sos de roșii, chiar 3 putem să punem, nu e nicio problemă, la această pizza medie. Și acum vom întinde sosul peste tot. În tot timpul să bateți această ustensilă pentru pizza, această formă rotundă de pizza, ca sosul de pe blat să se egalizeze. Uitați. Și acum să revenim cu blatul de lemn și să vă arăt ce trebuie să faceți. Luăm un pumn de mozzarella și întindem peste tot această mozzarella. Scuzați-mă dacă m-am repetat mozzarella, dar nu e nicio problemă. Așa, această mozzarella trebuie să fie întinsă uniform pe toată baza blatului. Uitați, să vă și arăt. Și acum vom adăuga feline de bacon.
Uitați. Felile mai mari le puneți spre exteriorul pizzei și cele mai mici sau medii sau bucățelele de bacon rămase le puneți pe centru. Vom adăuga și ardeiul gras verde, fâșii, tot așa. Vom arunca peste baconul care l-am pus mai devreme. Aranjăm ardeiul gras peste tot. Iar cu această mozzarella rămasă o vom adăuga peste, ca să țină toate ingredientele într-un singur loc, să nu se deplaseze. Și aceasta este pizza de care v-am zis, pizza cu bacon, ardei gras și mozzarella. Un sfert de oră, 180 de grade în cuptorul preîncălzit, o scoateți imediat, o tăiați și vă doresc după aceea poftă bună și spor la treabă, alături de o bere rece blondă. O seară bună!